La mulți ani în 2024, vă mulțumesc pentru cei peste 1000 de urmăritori. Vă doresc să aveți un an minunat, să fiți sănătoși, să aveți prosperitate, tot ce vă doriți și nu în ultimul rând să vă asigurați că aveți o poliță activă de sănătate. Multă lume m-a întrebat care este limita de vârstă pentru a putea beneficia de asigurare de sănătate. Vârsta maximă până la care poate fi asigurată o persoană este de maxim 75 de ani. Asta înseamnă că o persoană se poate asigura la 74 de ani ca să beneficieze de un an de zile de asigurare. Evident că dacă te asiguri mai devreme, de exemplu de la 18 ani, poți să fii asigurat până la vârsta de 75 de ani. Ceea ce este un lucru foarte bun, spre deosebire de alte asigurări care nu oferă acest avantaj de a fi asigurat până la o vârstă atât de înaintată.